Bună, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou vlog, evident pe George Vlogul Gameru. Vă mulțumesc pentru like-uri la jocul acela, vă mulțumesc foarte mult, apreciez încă o dată gestul vostru și abia aștept să mai dați like și la vlogul acesta. Am decis să fac acest vlog în casă deoarece afară cam plouă și mie să nu fie prea rece pentru mine, mai ales că a scăzut temperatura brusc la 9 grade, chiar să văd cât a scăzut. Acum de nu se actualizează 10.35, hai că da, 10.35 dacă e 2, deci nu cred că e trecut de 2. Teoretic și practic am decis să fac astăzi vlog în camera, în casă, deoarece afară a început să plouă și cred că am mai zis asta odată. Dragii mei, v-am povestit despre CSGO în celălalt vlog de acasă, într-adevăr. CS2, pardon, mint CS2 și între CS2 și CSGO, specificațiile. Și vreau să vă zic că în felul următor, CS2-ul nu cred eu că va merge pe adică CSGO, ideea e că CSGO merge, dar nu merge CS2, nu o să meargă CS2 pe laptopul meu. De unde știu? Probabil îmi ziceți de unde știu. Păi foarte simplu, dacă ar trebui să meargă CS... După asta l-am dat mai încet. Stai așa că am o idee. Așa. S-ar putea să nu meargă CSGO. Vă întreba și de unde știu. Chestia asta știu pentru că am studiat foarte bun și îndelungat laptopul meu și nu cred că o să meargă. Trebuie să punem în primul rând frecvența procesorului. De exemplu, laptopul meu are frecvența procesorului la laptopul meu este de Intel Core i5 și are 2,40 Hz frecvența lui. Jocul ăla, dacă vine cu 4 GHz frecvența jocului, mi-l fărâmă pe ăsta. Poate la placă video să fie bine, poate nu o să fie bine. Diferă foarte mult. Am văzut că pe un Nvidia am mai văzut că merge, dar nu cred, adică în schimb vă mulțumesc pentru like la Slendrina Home. Apropo, am jucat, ați văzut jocul. Nu mi se pare în regulă ceva cu el. Deci atunci când dădeam să o coleg să le evit sau să așa, nu prelua, nu mișca foarte fluent. Aici are jocul un minus la asta, la Slendrina Home, mă rog, tot aia. Și da, vă mulțumesc pentru like-uri și nu cred că o să meargă. Pentru că contează foarte mult și un laptop și un calculator din ce și cum este montat. Coolerul, de exemplu, trebuie să fie montat pe... Tu dacă ai un laptop în față, trebuie să știi sigur unde au coolerele montate, nu? Ca să dea răcire. Ori că mai există acele tuburi minuscule care sunt timp acolo prin toată procesorul ăla. Unul m-am uitat la un review astăzi și unul nici n-a avut și răcirea era procesorul de aici, în partea, cum să zic eu ca telefon, în partea asta dreaptă și partea cealaltă era coolerul. Pe cum vrei să răcești, cum vrei tu să răcești partea asta, nu, partea de procesor, când coolerul trebuie să fie montat cam la procesor. Mi se pare prea... Da, oricum era un laptop vechi, ăla se chinuia să facă să monteze un
giga RAM, ceva de genul, să bagi niște memorie RAM. Și nu, ceva nu i-a prea bine, deci un PC teoretic ar trebui să, un laptop teoretic ar trebui să știi, bă, partea asta este procesorul, să zicem. Și da, cam este după mine așa. Aici la mine am cooler, în partea stânga am cooler, în partea dreaptă am cooler, da? Eu dacă am 3 coolere pe un laptop, pe un procesor ca asta, a cui laptop e mai bun? Al meu, că am răcire mai multă. Am observat că Asus VivoBook vine cu răcire de uh, partea de margine, unde se îmbină capacul la laptop. Și vreau să vă zic că merge, nu am treabă. Merge și CSGO, n-am treabă chiar după ce o să termin vlogul ăsta o să fac un CSGO. Foarte, foarte bine, bun o să fac. De regulă, ăsta, laptopul în CSGO rulează impecabil. Am treabă și în Minecraft și Minecraft, de seară o să fac Minecraft și vreau să văd, am făcut acolo ca lumea, sunt pe survival și culmea că nu merg comenzile, gen să fac lumină, să fac să plouă, să nu fac să plouă, într-un fel de a spune, știți? Ei, și aici mă refer că aici măcar merge jocul acel joc, aici mă bucură. Merge chiar foarte bine, n-am treabă. Intel Core i5. Mi se pare super bun i5-ul. Sincer să fiu, foarte bun. Cred că am avut și i3, dar nu mai țin o bine minte. Și i3 parcă mi s-a părut mai slab decât i5-ul. Am avut calculator de i5, procesor de i5, gen nu știu ce generație. Am avut Intel Core i5 calculator și am văzut o diferență pe acolo. Am avut placă de 2 GB care nu era bună. Cel puțin am avut un calculator, de fapt două, cred că calculatoare, care și acum am unitățile la mine. Sunt varză, se încinge placa. Laptopul, de fapt, calculatorul e foarte periculos atunci când vine vorba de stricare. Poate să bubuie, atenție, poate să bubuie, se încinge și poate să bubuie. Chiar dacă el face răcirea, el oarecum laptopul ar fi mai bun așa ca chestie. Cel puțin laptopul e cel mai bun față de un calculator de ăsta, cu unitate, cu, știi? Și vreau să zic că este foarte bine. Pot să zic că am evoluat un pic prin faza că am acestui laptop. V-am spus, am Asus VivoBook 14 și se descurcă de minune. Sunt și altele de gaming ca lumea cu 4 Hz, 5 Hz. Alea suportă jocuri, bine își placă, suportă jocuri, cred că vreo 3-4 jocuri sigur suportă. Cred că și Simulator Bus 18 suportă, spun eu, pentru că dacă are RTX-ul, suportă, spun eu, și alea de gaming, da, are RTX. Ceea ce vreau să vă spun este în felul următor.
Laptopul este foarte bine optimizat, bine gândit. Că îi mai pui tu un răcitor în spate, gen la gât acolo, frumos, de desubt, să stea sus ca să fie mai ventilație mai bună. Mi se pare ca lumea. Pentru că, și mi se pare și corect, pentru că întotdeauna laptopul trebuie să fie mai înspre rece. Chiar dacă se încinge, să mențin. Practic, culerul de jos, care l-am eu, trage aer din casă, aerul fiind rece, îl bag în laptop, în procesor, îl circulă în procesor. Și procesorul, când se încinge, își face încălzirea. Eu am un procesor care, scuzați, da, mă scuzați, am un procesor și un cooler care nu pornește doar dacă este rece. Dacă este rece, nu pornește. Dar când e cald, când se încălzește procesorul, pornește. Și vreau să spun că face răcirea foarte instant, dar și cu un cooler de desubt, care îl ajută. Coolerele se mai pornesc din cauza frecvenței de gigahertz, adică câte frecvență. Și un videoclip am văzut, am rămas și stupefiat, pentru că astăzi chiar m-am uitat la un videoclip și am văzut că are undeva la 3, 4, 3 Hz, cam așa. Și îmi solicita placa video, GPU, 10%, 9%, așa am solicitat. Dovadă că și videoclipurile în ziua de astăzi au gigahertz mai puternici și se activează elicile. Eu, de exemplu, acum trebuie să am undeva la... mă scuzi. Deci, am 3,54 la GHz, din care procesate când 11, când 10, când 7, când 2. Deci e oarecum e bine. GPU nu e solicitat, ceea ce este ok. Discul e bine, e 0. Uite, ca să vă arăt, de fapt vă arăt, nu vă arăt. Discul e SSD-ul. SSD-ul e discul, hardul. Hardul este bine. Memorie cam... Asta să văd. Memorie cam disponibil 2,7 GB. Cam, nu știu cum să zic, e cam multă și mi se pare. Ia să văd, chiar e multă. Oricum merge foarte bine, n-am treabă. Uite, să văd că s-a solicitat puțin și placa video. Dar puțin, la 1%, cam așa. Ia, dăm click dreapta și întotdeauna dăm pe proprietăți. Capacitate. Spațiu utilizat. Așa. Spațiu liber. 333 GB. Azi va fi corect. Păi da, aici are o bubă. Mi arată acolo 100. Deci am 333. Ok, îmi arată, uite. Și aici mi arată spațiu utilizat. 137 spațiu utilizat. Am înțeles. Deci, vedeți, am spațiu de stocare. Ceea ce mi se pare super este că să nu uitați să dați like pe canalul YouTube, evident pe George Vlogul Cameru și subscribe și clopoțel. Astăzi am ieșit cu bicicleta pe afară.
atunci când a plouat, bineînțeles, și am făcut o probă. Merge bine, pe faleză, poate că nu s-o terminat și trotuarele astea, atunci o să scuia pe faleză, nu se știe încă. În schimb, pe la mine prin cartieră încă e ok, aș putea să mai merg, nu știu, mă văd întunecat, mă. Cam așa mă văd, și să vedem, poate voi încerca. Apropo, de mâine o să țin post, ca să știți. Asta nu înseamnă că nu voi pune vlog sau joc pe canalul YouTube, voi pune, dar voi ține post gen cu mâncarea. O să mănânc mai... nu o să mănânc carne și nici ouă. Eventual o să mănânc dimineața o banană, probabil și portocală, sau cel mai sigur o să mănânc o ciorbă la fără carne și cred că fără paste, pentru că pastele alea sunt făcute din ou. Da, teoretic și practic, cam așa ține postul. O să țin post până pe 16-18 aprilie. În schimb, vreau să vă anunț că m-am uitat la vlogurile anterioare, de atunci, de mult timp, în 2022-2021, cred că era, nu mai știu. Și am văzut cu mine vlogul atunci când aveam pletele, gen părul până aici. Și aș cam vrea să mai am părul până pe aici. Sau mai bine, până pe aici. Țin minte că în spate îmi creștea mai repede până pe aici, așa, ajungea. Iar era greu de suportat pentru că atunci când ai păr, vara e mai rău că transpirația asta, știi, și e nașpa. Dar aș cam vrea să am păr lung înapoi. Mă uitam să văd care este faza. Da, aparent când o să mai fac vlog afară, după ce se mai oprește și ploaia, după ce se mai încălzește. Cald, cred că a fost astăzi, dar a început repede ploaia, că dacă nu începea, făceam vlogul astăzi. Și făceam, cred că de la fabrica de oxigen de acolo. Da. În schimb, să nu uitați de like și de vizualizări foarte multe și că clopoția și subscribe. Dar și vizualizări. Voi a fost George Blum, pa, pa.